într-unul Dumnezeu, Tatăl Atotțitorul, Făcătorul cerului și al pământului, tuturor văzutelor și nevăzutelor, într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte toți vecii. Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut, nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din cerul, s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioară s-a făcut om. Și s-a răstinit pentru noi izraeliții la din Pont, a pătimit, s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi. Și s-a suit la cerul și șade de-a dreapta Tatălui. Și iarăși va să vină cu slavă să judece viii și morții, a cărei împărăție nu va avea sfârșit. Și într-un Duh Sfânt, Domn de viață Făcătorul, care de la Tatăl purcede, de la ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroci. Într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Și împărtășirea Sfântului Duh să fie cu voi cu toți.